Bun găsit! Sunt profesor Mândiță Baias de la Școala Gimnazială Dimitri Cantemir din Baia Mare. Ne propunem astăzi să învățăm să facem un sondaj folosind aplicația StrawPoll. Deschidem aplicația, scriind pe Google StrawPoll, după cum vedeți, și suntem invitați să creăm un sondaj în câteva secunde. Sau să programăm o întâlnire, mi se propune. Tipurile de sondaj pe care le putem crea, ne sunt prezentați pașii, caracteristicile sondajului, putem să distribuim sondajul, putem să vedem rezultatele sondajului. Vom vedea cum funcționează aplicația. Creăm un sondaj în câteva secunde, așadar. Acest sondaj este gratuit. Este detectat locul de unde se răspunde. Sunt date termene limită pentru a răspunde la sondaj. Pot fi setate acestea. Și este acordată asistență. Tipurile noastre de sondaj. Un sondaj este un vot care poate fi folosit pentru a ajuta oamenii să determine cu ușurință părerea unui grup cu privire la o anumită problemă. Sondajele sunt foarte utile. Traducerea este aici, sondaje cu paie, cu variante ar fi, sunt foarte utile atunci când este importantă doar opinia majoritară și nu opinia fiecărui participant. Caracteristicile acestuia sunt private sau publice, votul poate fi anonim sau înregistrat cu nume, participanții pot fi în număr nelimitat, rezultatele se văd în timp real, se evită votul dublu. Dacă doriți să vă înscrieți la StrawPoll, vă puteți înscrie pentru un cont gratuit. Este recomandat, dar nu obligatoriu. Ne creăm un cont aici. Eu o să-l folosesc pe cel cu e-mailul meu. Contul meu, Baias Mândiță, aici. Și voi crea acum sondajul. Sondajul meu se numește Excursie. Vreau să aflu părerea elevilor din clasă cu privire la organizarea unei excursii în săptămâna altfel. Și ofer mai multe variante. Spre exemplu, mergem la Alba Iulia, pe la Sibiu, Cluj-Napoca, mergem la Oradea, pe la Băile Felix, peștera Scărișoara, mergem la Bistrița, Suceava și apoi ajungem la Iași. Deci sunt aceste trei variante. Sondajul poate fi privat, să permitem răspunsurile multiple. Alegătorii pot să introducă numele lor și o să vedem noi ce setări putem face în acest fel. Îl pun ca fiind privat. Numai prin linkul direct se poate completa. Permitem mai multe opțiuni. Am bifat aici că permitem mai multe opțiuni, dar de fapt o să aleg cei care completează să aibă doar o singură opțiune. Alegătorii trebuie să introducă numele lor. Este bine să cunoaștem, dacă suntem într-un grup mai mic, cine a răspuns, cine a dat acest răspuns. Să stabilim un termen pentru votare, adăugați o imagine la sondaj, creați un cod PIN pentru partajare live, permiteți utilizatorilor VPN să voteze. Așadar, am creat sondajul, am cele trei variante de răspuns la întrebarea unde ați dori să organizăm excursia din săptămâna altfel și introduc numele meu. Eu răspund acum. Și pot să votez. Am să votez. Și linkul pe care îl am pentru acest sondaj îl pot trimite grupului clasei, școlii, cui doresc eu să răspundă la acest sondaj.
Am votat, mi se mulțumește că am votat, de asemenea. Și voi vedea la răspunsuri, pentru că eu am creat sondajul și o să văd și răspunsurile, voi vedea răspunsul oferit. Am un răspuns, deci 100% cei care au răspuns optează pentru Oradea, Băile Felix, Peștera Scărișoara, pentru că e un singur răspuns. Mai votează cineva și răspunsul este Oradea, Băile Felix, Peștera Scărișoara, respectiv Alba Iulia, Sibiu, Cluj-Napoca. 50-50. Pot să votez, dar nu voi mai vota de data aceasta. Acord un termen limită, nu am acordat acest termen limită. Informații despre acest sondaj spune că l-am creat eu. A fost creat în data de 15 august 2021. Pot să configurez sondajul. Cine a votat? A votat Bias Mândița, a votat Bias Marius. Nu suntem de acord să mergem în aceeași excursie. Va trebui să trecem la negocieri. Pot, spuneam, să distribui sondajul cu ajutorul acestui link. Pot să analizez votul și asta este un lucru foarte important. Pot să văd câte voturi pe zi am primit. În calitate de administrator pot să fac acest lucru, să analizez votul. Pot să văd grafic ce opțiuni au respondenții, unde sunt aceștia, sunt din România, de unde sunt. Vă mulțumesc pentru atenție, succes!